Salut la toată lumea și bine ați revenit la un nou episod de Critical Ops unde nu am mai postat de o lună și avem în sfârșit un nou update după 3 luni în care nu s-a mai adăugat nimic. Avem aici Public Test 1.60, dar înainte de a începe acest episod v-aș ruga să apăsați butonul de like, share, subscribe pentru că o să vedeți mai multe în acest videoclip. Vă voi explica update și poate cumpărăm și această cheiță, deci like, subscribe și haideți să vedem despre ce este vorba în update-ul acesta. După 3 luni în care nu s-a mai adăugat absolut nimic, în sfârșit s-a făcut un nou update, un update mare. În ce constă acest update? Ei bine, vă zic și eu ce am înțeles pentru că e puțin cam întortocheat. O chestie esențială ce trebuie să o știți voi, cea mai importantă din tot update-ul acesta este Valut Voucher. Ok, deci cu acest Valut Voucher vom putea să ne achiziționăm aceste iteme de aici pentru că avem o nouă funcție jos, Valut. Practic ăsta e un fel de Critical Pass pentru că, să nu facem cacofonie, Critical Pass-ul se va scoate de tot. Nu știu dacă se va mai adăuga vreodată Critical Pass-ul, dar se duce Critical Pass-ul ăsta, se scoate, nu va mai exista pe joc. Ok? Iar cei de la Critical Ops s-au gândit să vină cu acest Valut. Putem să achiziționăm acest voucher cu doar 29 de lei ca să ne luăm iteme de aici, ok? Deci va trebui să facem misiuni, noi achiziționăm voucherul acela, va trebui să facem 7000 XP ca să ne dea punctele acestea de aici, da? O chestie interesantă ce mie chiar îmi place pentru cei care se joacă free-to-play, ei bine, avem un daily bonus, ni s-a dat acest avatar, de fapt 2 avatare gratis, avem și credite, avem și punctul, de fapt, nici nu știu cum să-i spun, creditul ăsta, punctul ăsta, nu știu, avem chestia asta de la Valut și avem 2 aici, ok? Avem până în ziua 8, nu știu dacă se mai prelungește, ieri aveam până în ziua 7, n-am fost atent, dar avem chestii free. Mie îmi plac chestiile free și vă plac chestiile free. Avem și acest HK, care evident e prea scump, nu ne băgăm aici la creație. Bun, eu vreau ca să achiziționez acest voucher. Avem aici, ne spune că ne dă 40 de valut de astea pe un singur voucher, ok? Trebuie să facem misiunile, deci jocul ne pune să ne jucăm, să facem misiunile pe 7000 de XP. Deci la 7000 de XP ne dă unul de ăsta. Ați văzut că avem un carambit, da? Avem un carambit care costă 160. Ne va da 40 de chipuri ca să luăm doar ăsta, deci ăsta putem să îl achiziționăm 100%. Dar vom avea nevoie de 4 vouchere, cred, ca să putem să luăm acest carambit, care e un voucher de ăla, sincer se merită mai mult să dai 29 de lei decât 1600 de credite. Deci Critical Pass-ul se scoate, când intri în meci acum la CT ai direct GSR-ul, nu mai ai XD-ul, deci într-un fel e echilibrat cu cei de la Tero. Itemele astea nu știu cine știe ce, sunt ok, sunt ca să le iei, MP7-ul ăsta e cel mai frumos, să zic, da, nu prea, nici ăsta. Deci lucrurile mari de aici e carambitul ăsta și cu skin-ul acesta. Bă, vă zic sincer, e mult mai bine decât un Critical Pass. De ce? Pentru că, după părerea mea, ai cuțit. Deci ai cuțit. În Critical Pass nu s-a mai adăugat cuțite, skin-uri pe cuțite de nu știu cât timp. Și eu le duc dorul, sincer. Plus că voucherul ăsta ține 62 de zile. Nu știu, eu vă zic sincer că se merită. Îl voi cumpăra și eu, așa mă voi juca mai mult. Nemulțumirea mea este că nu au adăugat un voice chat. Acum poți să te joci aici să-ți faci mai install-urile cu boții, ceea ce e tare. Deci vreau și eu de la ăștia de la Critical Ops, vreau un voice chat ca să nu mai trebuiască să scriu. Și cam atât, am văzut că pe standoff a revenit standoff-ul, acolo s-au făcut update-uri și de astea. Iar aici, cam asta e cel mai mare update, că se scoate Critical Pass-ul. În rest, da, să mai fixa niște buguri, dar pe calculator în continuare ne jucăm în 60 de FPS-uri, ceea ce nu e chiar atât de plăcut. Da, la grafică, momentan nu am îmbunătățit-o, a rămas tot așa, bine, pe telefon se vede mai bine, eu vorbesc pe calculator pentru că sunt jucător de PC player. Da, misiuni, dacă facem 35 de kill-uri, ce misiune pică nouă aici, ne dă 10 credite gratuite. Bă, ceea ce e foarte, foarte tare după părerea mea și chiar e un bonus. Înainte de a cumpăra acel voucher, mamă, de câte ori am spus cuvântul ăsta, haideți să facem și un case opening, deschidem case-urile astea la vrăjeală pentru că
oricum nu o să ne dea ceva, e pentru clip, am strâns aici câteva case-uri, că aveți și voi la ce vă uita și să vedem ce îmi mai pică, poate fac și eu profit, cine știe dacă am norocul ăsta, da, nu prea, da, nu am. Mai am niște case-uri acolo, mi se pare că case-urile astea nu se vor mai da gratuit, cel pe care l-am deschis dinainte și astea recruit, de ce, nu știu, de-aia să vedem și de aici. Lasă-le țin animația pentru că de aici există o șansă să ne dea ceva. Da, și acea șansă nu este. Bă, skin roșu, am inventarul roșu. Bă, mă gândeam să bag niște credite, să fiu sincer cu voi. Îmi fac inventarul mov sau, nu știu, galben sau portocaliu, nu știu. Spuneți-mi părerea voastră în comentarii. Ce bun era ăla. E greu, mă, e greu să spici aici. Da, asta este. Și mai am 19 case-uri. Da, hai să deschidem 5 deodată. Să vedem ce ne pică. Să vedem și animația asta. Nimic bun. Vă dați seama că o să trebuiască să le craftez pe alea. Mă. Bă, nici aici câte mai am? 9. Hai mai dăm cu încă 5. Hai. Le deschid repede, că vedeți și voi ce dropuri sunt aici. Ultimele 4 case-uri. Și nimic, bă, nici măcar un tier 3. Bun, cumpăr voucherul ăsta și vom reveni imediat. Bun, mă băieți, am revenit. Ia să vedem, l-am achiziționat. Am achiziționat voucherul ăsta. Și să vedem ce se întâmplă. Am un chip, unul din 40. Deci mi-a dat unul deja de când l-am achiziționat, cred. Și acum ce se întâmplă? Ia să vedem, la progres aici. Se întâmplă ceva? Avem nevoie de încă 3 ca să putem lua carambitul ăsta. Nu știu, bă, nu știu dacă se merită. O să mă pun să îmi fac misiunile, să văd ce se întâmplă, ok? O să-mi fac misiunile și voi reveni imediat după ce termin. Da, mă băieți, am făcut în sfârșit misiunile, nici nu știu care. Bă, what? Ia stai. Mi-a dat una de aia? Ok, deci am aici misiunile, îi dau claim, what? Dar nu mai am aia cu reclame. Eu ce aș adăuga aici ar fi că în afară de astea 4 misiuni, aș mai adăuga încă o misiune dacă cumperi voucherul ăla. Asta ar fi corect, ca să-ți dea XP să îl poți termina mai repede. Am doar 2 chipuri de astea. Deci dacă îmi fac misiunile, toate primesc câte un chip. Bă, deci practic ar trebui să mă joc în fiecare zi. Îmi place update-ul ăsta, n-am să mint. Îmi place ideea asta, aici mai mergea să mai adauge niște skin-uri. Aștept în continuare voice chat-ul, cum așteptam marketplace-ul. Bă, cam ăsta a fost update-ul, atât am să vă prezint. Nu știu, poate am mai ratat eu niște chestii aici, habar n-am să vă zic. Știți voi mai multe sau mi-a scăpat mie ceva, scrieți-mi în secțiunea de comentarii. Cam atât și cu acest episod, eu am fost Alex și ne auzim data viitoare. Salut!